ultimele luni, locuitorii din zona de sud a Bucureștiului și a județului Ilfov s-au plâns de prezența unor mirosuri insuportabile care apar, în special după lăsarea întunericului. Un miros foarte toxic. Un miros de gaz se elimină numai noaptea. Cele mai multe reclamații au venit din Popeștile Ordeni, oraș aflat la marginea capitalei. Seara, pur și simplu, ajungi acasă, poate, nu știu, încerci și tu să aerisești un pic camera, E un aer închis în casă, vrei să deschizi, e imposibil. E fix levigat, mirosul care este de la levigat. Deci miroase chiar foarte rău, da. Imaginați-vă că veniți de la muncă, vă e foame și mâncați într-o budă de aia la țară. Și cu un miros de combinație cu vidanjă, cu gazul, depinde. Imaginați-vă că ați sta în apartament, ați închide geamurile și ați dat drumul la gaz. Ne-am interesat și ar fi sulf. Hidrogen sulfurat. Pornește până și senzorul de gaz. Am mai aerisit eu bucătăria, a intrat miros din ăsta și a pornit senzorul de gaz. La Garda de Mediu Ilfov au fost înregistrate peste 400 de sesizări într-un interval de numai 2 săptămâni. De reclamații ne-am săturat. Păi, noi trimitem și nu primim niciun număr de înregistrare, nimic. Când am sunat, eu am sunat acum 2 săptămâni la Garda de Mediu din Ilfov și doamna mi-a spus că știm de problemă, dar nu știm sursa. Cum e posibil să ai o infrastructură, cel puțin pe hârtie, că ai o infrastructură care teoretic ar trebui să vegheze asupra sănătății mediului și implicit a cetățeanului, și eu te sun și tu îmi spui, nu știu, domnule, habar n-am. Într-un răspuns pentru Recorder, Garda de Mediu Ilfov admite că în ultima perioadă a primit un număr mare de sesizări care invocă un miros puternic de hidrogen sulfurat și că în urma sintetizării acestor reclamații, comisarii și-au îndreptat atenția către depozitul de deșeuri de la Vidra. Aflat la 7 km de Popeștile Ordeni, depozitul de la Vidra este ultima groapă de gunoi din zonă care a rămas încă activă. Garda de Mediu Ilfov susține că a făcut controale la acest depozit și a găsit unele nereguli pentru care a acordat amenzi, însă ultimele măsurători efectuate de Agenția pentru Protecția Mediului nu indică depășirea ale limitelor legale de hidrogen sulfurat, cu excepția câtorva probe de scurtă durată. Răspunsul Gărzii de Mediu face de fapt o echilibristică, în care spune că nu poate afirma cu certitudine că groapa de la Vidra este sursa mirosurilor reclamate, dar nici nu exclude această posibilitate deoarece hidrogenul sulfurat miroase chiar și atunci când nu depășește limitele impuse de lege. Există însă oameni pentru care acest miros nu este o problemă recentă și care nu mai au niciun fel de încredere în evaluările și măsurătorile autorităților. Sunt Marius Stratulat, am 35 de ani, locuiesc în comuna Vidra de când mă știu. Vecin am devenit cu groapa de gunoi în anul 2000. Eu eram puști atunci, 15-17 ani, nu știu cât aveam. Foarte încântată lumea că vine cineva în comună, că va crea locuri de muncă, că nu se va mai plăti gunoiul și că oferă posibilități mai mari decât un munte de gunoi. Sunt subiectiv în privința gropii de gunoi. Fix ca în Hazna miroase aerul dimineața, dar nu doar dimineața, și seara, târziu și noaptea. Inițial au fost 600 de metri față de groapa de gunoi, dar între timp, extinzându-se, am ajuns la 500 de metri, deci ne mai despart o jumătate de kilometru. N-am stat cu mâinile în sân. Am expus care sunt problemele pe care noi le simțim, că miroase urât, că apa începe să aibă gust și miros și culoare urâtă. Autoritățile au zis că ea nu trebuie să miroasă și că nu are nicio formă de poluare. Depozitul de la Vidra este activ încă din anul 1999. Încă de atunci, firma care operează această afacere s-a angajat că va limita la maxim poluarea și mirosurile neplăcute. După intrarea României în Uniunea Europeană, normele de mediu au devenit și mai severe, iar autorizațiile de funcționare emise periodic prevăd că operatorul depozitului de deșeuri de la Vidra este obligat să se asigure că groapa nu produce mirosuri. Cu alte cuvinte, să fie un depozit ecologic. Un depozit ecologic de deșeuri trebuie să îndeplinească mai multe norme. În primul rând, să aibă la bază un strat impermeabil, acoperit cu o membrană specială care nu permite scurgerea în sol și în pânza freatică a levigatului, adică lichidul ce rezultă din descompunerea deșeurilor. Normele europene spun că levigatul trebuie colectat și tratat, iar deșeurile trebuie acoperite constant cu straturi de pământ pentru a elimina mirosurile.
Însă acest procedeu nu este definitiv, întrucât deșeurile fermentează sub stratul de pământ și produc gaze, care trebuie eliminate constant. Aceste gaze ar trebui colectate și transportate prin conducte către o instalație de ardere. O ardere eficientă se face la temperaturi înalte, de minimum 1000 de grade Celsius, și asigură descompunerea completă și eliminarea mirosurilor neplăcute. Însă lucrurile nu sunt atât de simple. Gazul colectat dintr-o groapă de gunoi este un amestec de gaz metan, hidrogen sulfurat, dioxid de sulf și alte gaze rezultate din fermentarea gunoaielor. Când acest amestec conține un procent prea mic de gaz care arde, operatorul e nevoit să suplimenteze cu gaz metan din rețeaua națională, ceea ce presupune costuri suplimentare. Dacă instalația de ardere funcționează normal, depozitele ecologice de deșeuri nu ar trebui să elimine în aer mirosuri neplăcute. Dacă însă gazele de groapă nu sunt arse eficient, ele pot fi purtate, în funcție de temperatură și direcția vântului, către zone locuite. Autoritățile responsabile cu protecția mediului ar trebui să verifice constant dacă aceste gaze sunt arse sau nu în mod corect, însă până acum nu au fost descoperite nereguli de acest fel. Asta deși cetățenii din jur reclamă periodic un miros de hidrogen sulfurat. De miros auzi că nu se constată ceea ce noi sesizăm. Nu miroase, domne, nu are cum să miroasă. Păi cum, dar veniți aici în orele în care miroase. Păi dar n-avem cum, că noi nu putem trimite echipă la orice oră vrei tu. Ok, atunci hai că constat eu singur. Și am cumpărat un senzor de aer, de măsurarea calității aerului. Măsoară chiar și hidrogenul sulfurat, care este responsabil pentru mirosurile intense. Aici avem un senzor de la Early și nu că vreau să le fac reclamă, dar este unul dintre cei mai buni senzori. Am urmărit foarte mult timp cum înregistrează senzorul. Totul era depășit cu peste 100%. Sunt rare ori momentele când el scade sub limita legală. Rezultatele înregistrate de senzorul lui Marius Stratulat, care locuiește în apropierea depozitului de deșeuri de la Vidra, contrazic măsurătorile făcute în repetate rânduri de Agenția pentru Protecția Mediului București. Reprezentanții instituției au refuzat să ne acorde un interviu în care să lămurim aceste neconcordanțe. Am găsit însă o posibilă explicație la George Gârbacea, care a condus Agenția pentru Protecția Mediului în urmă cu un an și care afirmă că măsurătorile instituției erau superficiale. Eu chiar am avut în vară, anul trecut, a fost o campanie de monitorizare a hidrogenului sulfurat în nordul capitalei. Și problema care era? Că în datele de monitorizare, totul era bine, numai că metodologia, normele tehnice făceau o medie la 2 zile. Ceea ce ei puteau să elibereze, că era super simplu. Eu pot să eliberez, mă uit unde bate vântul, știu unde e stația de monitorizare și îi dau drumul, îi dau 3 ore și oricum bate în direcția inversă. Ceilalți știau că sunt monitorizați, adică chiar am publicat raportul ăla în care ziceam că tot e ok, deși mi-am cerut scuze oamenilor că știam că miroase, adică mă sunau oamenii și eu zic, uite, măsurătoarele sunt bune, știi? După perioadă, mi-era și rușine, da? Dar clar, e o problemă care se poate rezolva foarte simplu. Prin acord de mediu să se impună monitorizarea și datele să fie transmise publicului în timp real. N-ar trebui să miroase. Dacă toate instituțiile și-ar face treaba cum ar trebui, n-ar trebui să miroase. Simți mirosul? Da, asta e de groapă, hidrogen sulfurat. Nu e de carbon. Deci ne apropiem de asta. E înțepător, miros. Și asta practic e mirosul care ajunge în fiecare seară la București. Octavian Berceanu este fost șef al Gărzii de Mediu și unul dintre activiștii care s-a implicat în ultimii ani în depistarea surselor de poluare din jurul Bucureștiului. E groapa de gunoi a Bucureștiului. E frontul de lucru, mare parte acoperit, vedem niște dungi pe groapa de gunoi, sunt conductele care păreau parte din gazul de groapă. În drum spre acest punct am simțit cu toții în aer cum mirosea hidrogen sulfurat foarte, foarte puternic. Hidrogenul ăsta sulfurat pute ca ou stricat și este gazul provenit din fermentația gunoiului pe care noi îl aruncăm de-a valma. El ar trebui captat și neutralizat. Mirosul este dovada că el n-a fost neutralizat. Ca să-l neutralizezi, probabil trebuie trase gaze din rețeaua națională și cu ajutorul gazelor să arzi acest gaz de
de groapă. Am fost în gropi similare, am intrat în zona de pupitru de comandă și observație electronică a sistemelor din depozitul de gunoi și arderea se făcea la 300 de grade, adică pur și simplu dădeau drumul la gaz în aer și mirosea foarte, foarte puternic lângă un oraș mare. Da, am intrat pur și simplu peste ei să văd de ce miroase și am ajuns la acel bord de comandă unde am văzut că în loc de 800-900 de grade pe tablou, grade Celsius de arderea gazelor, neutralizarea gazelor, erau 300. Asta înseamnă că pur și simplu le dai drumul liber și ai doar un contoar care se învârtă, să-ți arate în instanță că tu, să demonstreze în instanță că tu ai pompat gaze și șefii gărzi de mediu au închis ochii cum se întâmplă de obicei. Ce le-ai zis? Erai șeful lor atunci? Da. Din păcate, la momentul respectiv nu aveam procedurile, nu aveam legislația și comisiile de disciplină care să îmi permită să-i dau afară pe respectivii. Am plecat și statul nu mi-a permis niciodată, prin legislația pe care o livrează, ne-o livrează și prin echipamentele pe care ni le livrează, nu-mi permit niciodată sau nu mi-au permis să fac niște controle cu care să merg în instanță și să devoalez ce se întâmplă, să am niște argumente. Pe care ai văzut-o, pe care o sesizăm toți. E un lucru la vedere. Arderile ilegale care se petrec fix acum când vorbim sunt la vedere. Mirosul de hidrogen sulfurat îl simțim. Deci sunt lucruri evidente pe care instituțiile statului extrem de corupte le ascund. În planuri, depozitul de la Vidra figurează cu o investiție în echipamente de colectare și eliminare prin ardere a gazului de groapă. În urmă cu 4 ani, Primăria Capitalei a efectuat un audit asupra activității depozitului. În timpul vizitei în teren, specialiștii municipalității au constatat că, la acel moment, deși era trecută în acte, instalația nu funcționa. De atunci, nimeni nu a mai prezentat public în ce stare se află echipamentul care ar trebui să ardă gazele din depozit. Din moment ce toți oamenii se vaită din toată zona, clar e ceva în neregulă. Cu certitudine, cu un grad de încredere destul de mare, pot să zic că clar e depozitul de la Vidra sau alte surse. Ca să fac o reducere de cheltuieli, probabil, ei eliberează controlat, aș spune, gaz de rezultat în urma descompunerii în atmosferă, fără să-l ardă. Gazul metan, da, nu e o concentrație foarte mare, nu e pură. Ai și sulf, ai și trebuie să aduci un aport de gaz metan ca să-l arzi la temperaturi destul de mari. Și e mai ieftin să-l eliberezi în atmosferă decât să-l arzi, cât să n-aibă emisii. Am încercat să aflăm cum funcționează instalația chiar de la reprezentanții EcoSud, societatea care administrează depozitul și care, numai anul trecut, a raportat din activități de gestionare a gunoiului o cifră de afaceri de peste 34 de milioane de euro. Am tot avut controale în perioada asta și concluziile nu au fost că sezizările au legătură cu activitatea de la Vidra, de la depozitul Vidra, mai ales că au fost inclusiv niște laboratoare ale Agenției de Protecție a Mediului București care au făcut niște determinări și rezultatele nu au ieșit depășiri la limite la hidrogen sulfurat și așa mai departe. Există totuși un senzor acolo în Vidra care arată depășiri mari ale hidrogenului sulfurat lângă depozitul de deșeuri. Sunteți la curent? Despre senzorul Early eu știu că există, dar la fel știu că au fost discuții și nu la nivel, ci la nivel de autorități, că nu este un senzor care să fie acreditat și neapărat obiectiv în ceea ce comunică. Totuși sunt depășiri foarte mari, indiferent că e acreditat sau nu, e un semn de întrebare. Nu știu, veți lua măsuri totuși să verificați, să monitorizați pe cont propriu? Dincolo de monitorizările noastre interne pe care le facem în baza documentelor de reglementare, repet, au fost făcute de către laboratorul Agenției pentru Protecția Mediului București, care sunt convinsă că are toate acreditările necesare, nu au fost sezizate depășiri. Acest miros este prezent acolo, adică practic chiar dacă nu sunt depășiri ale limitelor legale, mirosul există. Și voiam să vă întreb dacă, nu știu, n-a funcționat cum trebuie instalația aceea de ardere sau... Nu se pune problema de așa ceva. Instalația de ardere funcționează, ea înregistrează în mod constant, cum să spun, operațiunile zilnice, nu se pune problema de așa ceva.
Noi considerăm în felul următor. Există și surse dincolo de depozitul Vidra care pare că este cauza. Știm foarte bine și activitățile din Sinteș că sunt de notorietate și nu au fost și publicate. Da, însă aceste mirosuri sunt diferite față de cele ale arderilor ilegale, că și acestea există cu siguranță. Este un miros de hidrogen sulfurat, care este un gaz de groapă. Repet, nu cred și prin toate măsurile pe care le luăm și toată implicarea pe problema asta nu este, și plus că v-am spus, dincolo de ceea ce considerăm noi și știm noi, și analizele laboratoarelor terțe. Bun, nu știu, există posibilitatea să vedem și noi cum funcționează acest sistem? Sistemul de ardere? Sigur. Faceți o solicitare și sigur că da. Până în acest moment nu am primit un răspuns la solicitarea noastră de a vedea cum funcționează sistemul de ardere al gazelor de groapă. Reprezentanții Gărzii de Mediu au refuzat să ne acorde un interviu filmat, dar ne-au asigurat că monitorizează situația de la Vidra și a mirosurilor reclamate de cetățeni. În următorii ani, depozitul de la Vidra își va atinge capacitatea maximă de depozitare. Urmează o perioadă de 20 de ani de după închidere, în care depozitul trebuie să fie monitorizat constant. Odată cu senzorul am achiziționat și o cameră. Am pus-o doar pentru groapa de gunoi. Nu mă credea lumea când eu ziceam, bă, miroase, bă, nu credea lumea. Și am zis, ok, hai că vă cumpăr o cameră să vedeți toți că ceea ce văd eu și simt. Pentru că am început să lupt împotriva gropii de gunoi. M-am trezit cu ceafă lată la poartă, care voiau să mă păzească, între ghilimele. Câte 10 într-o mașină și au zis, bă, băiatule, tu ești ăla care te-ai pus împotriva gropii, stai că nu e bine. Restul oamenilor care tac din gură sunt ăștia cărora le e frică. Tu vrei să te împotrivești sistemului, dar se pare că nu poți, pentru că de acolo ies cu ceafă lată, exact cum am trezit eu, vin autoritățile care le țin partea și atunci tu ce zici? Mă, eu sunt unul mic, n-am nicio șansă în fața ăstora, nu? Și îți vezi de treaba ta. Am 500 de metri între mine și groapa de gunoi. Vecinii mei nu mă lasă să trăiesc liniștit și asta nu-mi place. Crezând într-o schimbare și crezând că vor veni o altă clasă politică, alți oameni care să schimbe ceva, mi-am făcut între timp aici un univers al persoanelor cu dizabilități și al recuperării medicale. Acum mă văd în situația de a renunța la un business pe care, cum să fac, mi-l iau pe trailer și îl mut în altă parte și nu vreau să fac asta. Adică de ce aș vrea să renunț eu la viața mea în favoarea unor oameni care nu vor o calitate superioară a vieții?